motocicletă ce și că ar veni la un dron. Nu știu cât de ceasul deja am pierdut fusul. Îmi fac banii, îmi iau din mare orul. Stepul e mai rapid ca pulsul. Ceasuri în continuu, nu-mi dau seama dacă e de la vis sau îmi trece timpul. Speram să fie simplu, 17 ani și deja îmi ia paridul. Îmi fac singur imaginea, nu trebuie echipă de PR. Am înțeles din prima, nu trebuie să scriu cu litere de tipar. Am sărit din cercuri ca la fate la Pixar. O să fac 1000, am gândul ăsta fixat. Îmi fac singur imaginea, nu trebuie echipă de PR. Am înțeles din prima, nu trebuie să scriu cu litere de tipar. Am sărit din cercuri ca la fate la Pixar. O să fac 1000, am gândul ăsta fixat.